Spuneați mai devreme, domnul Ionel, că întotdeauna v-a plăcut să fiți competitiv și să ajungeți în vârf. Să fiți numărul 1, mai pe românește. Cam ce trebuie să facem ca să ajungem numărul 1? Care sunt sfaturile noastre? În primul rând trebuie să înveți școală. Școala, nu? Da? În al doilea rând trebuie să fii extrem de disciplinat. Disciplinat. Să muncești foarte Muncă, mult. nu? Să ai capacitatea ca la un moment dat să te asumi și riscuri. Cine vrea o viață plată fără riscuri, nu o să ajungă numărul 1 aproape niciodată. Deci asta e foarte bună. Deci și risc. Categoric. Auziți, dragilor, și risc. Da, dacă e o calitate a jucătorilor, pe lângă faptul că se pot ruina, e că ca să faci bani mari trebuie să fii și puțin jucător. Dar și în viață, nu neapărat jucător de poker, tot puteai să riști un pic, nu? Ca să ajungi... Pentru bani mulți, da. Dacă vrei să-ți iei un salariu decent și să n-ai niciun fel de sincope, da, poți să stai, dar nu sunt genul. Eu nu sunt genul. Am înțeles. Eu am avut noroc că Dumnezeu mi-a ajutat să nu trebuiască să strâng bani niciodată, că aș fi fost ultimul amărât. Acum nu știu să strâng bani. Am avut noroc că atunci când am făcut bani, am făcut suficient ca să nu trebuiască să mai strâng după aia, dar în rest... Deci, dar n-ați fost ăla de hai să-i bag la saltea, nu există la așa, dar nici ciorapel, nu cred că am saltea să aibă loc.